și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft Single Player, bla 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 și bla bla bla. Aceea m-a băgut sătucul din nou, plictisitor, dar vreau să... unde e mai? My World, sezonul 1. Vreau să... la casa aia din copac, să-i mai retușăm ceva. De ce m-a spawnat sus pe casa aia? Ha, ce tare. Nu în primul și în prim... Da. Ce? Sunt pe difficulty? Aoleo. Opțiuni, difficulty 0. Gata. Deci trebuie să scot oile după să vină oamenii să bag oile la loc. Asta trebuie să fac prima oară. Oameni buni. Oaia a intrat acolo. Doamne, toată lumea aici într-o zarvă completă. Aoleu, frate. Unde? Așa. Nu l-a apis. Aoleu, dăm sonorul ăsta mai încet. Gata. Deci, întâi să ne scoatem toți oamenii ăștia proști de aici. Hai, după mine, toate vacile, haideți. Ca să iasă toți ăștia proști. Ieșiți mai repede, că nu le mai pot ține mult pe astea. Haideți aici. Mamă, cât de repede merg. Hai, și tu. Hai, intrați, sunteți proaste. Hai, frate, astea două sunt proaste rău. Așa. Înapoi. Nu pot să cred. Înapoi toate. Așa, hai, mai repede. Gata. Și-au și găinele. Haideți, mamă, haideți. Ieșiți, firați voi să fiți. Ieși. Cum vine și ăla. Sunteți proști aici. Ieșiți, mă, adormi. A intrat și porcul la căini, la vaci. Ieși, mă. Ia că vă bag așa cu ăia și eu mor și gata. Dacă intri și tu, jar mănânci. Fie rar să fie, că nu mi-am făcut eu o sabie. Hai, mă, coa, hai să te văd. Te baci cu mâna. Hai, Doamne, așa nervi îmi fac. Dau în găină din cauza ta, ești prost. Oleo, gata. Nu am niciun seed. Da, ca de fiecare dată. Deci, când credeam și eu că sunt norocos ca în serverul ăsta așa că totul e la locul lui, bam. Din contră. Nimic nu e la loc. Furi? Super că recunoști. Bine că recunoști.
Hai, găinuțe, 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 găinuțe. Haideți la împerechere. Hai, văcuțe, văcuțe, văcuțe. Fix pentru toate am avut. Așa, deci, să vedem ce... M-am gândit acolo unde nu știam eu cu ce să o acopăr tot cu frunze. Da, ceva de genul, dar iară trebuie să discut truc din natură și nu-mi place. Hai sus, să plecăm sus. Poate o să filmăm și nu numai Minecraft, că doar mai fi nebun să filmez mai Minecraft, pentru că este plictisitor. Ne putem face busolă. Nu fac acum. N-am nevoie de busolă. Ce caut asta aici? Sau aici să las să fie ca o terasă? Nu. Dar dacă aș face eu... știu ce să fac, da. Să acopăr pe... să fac așa, cu gard. Da, aș face așa cu gard, frumos. Dar de unde iau lemn? Avem diamond pe noi! Oh, yeah! Asta de... l-ai fi scăpat eu? Nu știu. În fine, nu contează acum. Dar am nevoie, să zicem, de cât am avea noi nevoie. Să luăm vreo 10 la noi. Mi-ar fi plăcut să găsim să ne facem chestplate. Gata, deocamdată. Nu ne-am luat 10, dar să vedem și dacă ne ajunge sau nu. Că dacă nu, iară să mă duc după lemn și îmi trebuie lemn de ăsta și am o pădure lângă și până mă duc la ea bat o grămadă de drum și voi vă plictisiți și eu mă plictisesc, nu numai voi și multe alte chestii nepotrivite pentru momentul ăsta. Deja s-au făcut 7 minute. Să ne grăbim, să ne grăbim, să ne grăbim. Să ne grăbim. Deci, unde ești, băi, gardule? Uite-l aici. Uite, cam așa și pe aici așa. Pe aici nu pun. Ca să am și o parte dezacoperită. Și pe undeva pe aici o să-mi pun și un pat. Da. Într-un fel ai și drăguț. Să mai legăm și jos de la cu fence. De fapt nu să o legăm, Doamne. Să pară sprijinită. Bă. Așa, să mergem să ne culcăm. Că am continuat și căbănuța. Vreau să... Asta de ce sare în continuu? Nu mai sare. În fine. Îmi venise mie o idee să ne facem ca un fel de sediu secret. Ceva de genul. Ceva, cum ar fi... nu știu cum să zic, ceva cu spion, ceva tare. Și vreau să fac un dealul ăla mare de acolo, care să nu vadă nimeni, să nu știe nimeni dacă mai juca multiplayer, în afară de voi care mult știu și cam atât. Fix aici, așa. Aici, da. Cam o stație secretă. Perfect.
Una mare. Bine, nici foarte mare. Mi s-a terminat târnășchiopul. Dar e zi de fel târnacop, dar mă prostesc și mai zic și târnășchiop și de toate. Ne umplem de cabăl. Dar n-are nimic, că e bun. Când... Așa. Să ne băgăm și prin partea asta așa. Să-i dăm o formă ciudată. Ceva tare așa, să n-ar ști nimeni. Ce m-ai speriat?